fost băgat și ăsta în apă, a fost foarte murdar, dar s-a scos cât s-a putut. Mai fost aici în Lipiciu, mai fost la Ploi, la cine știe cum a fost. Cât timp durează până să restaurezi o carte? Depinde acum cât e de stricată și depinde acum cât timp ai de lucrat la ei pe asta, știți, dar așa, oricum, după cum o facem noi, de exemplu, alte exemplu, așa mai așa mai, dar să nu putem așa, 3-4 zile o faci, o desfaci, și o restaurezi, se fac completările astea, se face foaie cu foaie, după care special aici la cotori sunt stricate, și asta e fie japoneză. După care se coase, oricum, depinde că sunt o carte cum e asta să lucrezi pe ea 3 săptămâni este ea timp, știi, lucrezi așa de 5-6 ore pe zi, știi. Se spală, după care se spală, se lasă la uscat, ele se îndoaie, se scopăjesc, după care se pune la presă, fiecare filă, fiecare ăsta, după care... Dar cine ați deprins tehnica asta de restaurare? Vedeți, asta s-a făcut tot așa, dar prea mult n-am asta, dar am mai citit și am mai văzut la unul, știți, am văzut ceva, am furat și după la alții, știți, Atunci, tot așa, un catalog cu asta că n-am făcut acum recent. Aici m-am grăbit și aici în lâul ăsta nu m-am uitat să-l pun, am pus ouă ăsta în loc și a trebuit să le modific și... Dar puteam să fac și altceva, putem să scot, dacă chiar aici am greșit ceva, putem să, de exemplu, să decupez aici, știi? Și pe aici putem pune o culoare neagră și pe urmă o putem din nou, asta, știi? Putem intercala o piele, știi? Tăiam, scoteam pielea asta și, mă rog, deci este un catalog, așa, e catalogul, registrul cu cărțile care se află aici în bibliotecă.